Antarctica. Ultima frontieră. Expediția 9 camarazi neînfricați. 9 prieteni care și-au încredințat viața unul altuia. O călătorie spre necunoscut și în căutarea unor răspunsuri, testarea limitelor și descoperirea unei lumi noi. Prima expediție a conaționalilor noștri pe continentul înghețat, la capătul Pământului. Este foarte strâmb, dar accesibil. O să vedem ce povesti la nepoți. După 2 săptămâni de navigație în Antarctida, credeam că nimic nu poate să ne uimească. Însă astăzi emoțiile au fost în crescendo. Ne-am trezit cu o priveliște foarte frumoasă a munților care cred că vedeți în spate, cu o navigație între ghețari și un timp foarte frumos. Expediția noastră merge încet spre final și astăzi dimineața ne-am trezit cu acest frumos peisaj din spate. Adevărul este că practic toate zilele am avut cer înourat, am avut și ploaie, am avut și zăpadă, dar astăzi este cerul frumos. Echipa mea e dragă, brusc m-a trezit, după cum vedeți și după față, n-am reușit să fac încă machiajul matinal, așa. Să venim, să ieșim pe punte, să ne uităm și să privim cum arată soarele la Antarctica, în sfârșit, după absența lui de câteva zile. Ne apropiem cu fiecare val de sfârșitul expediției noastre. Deja observ că toată lumea începe să se reproiecteze în contextul de acasă, se gândește la oamenii care ne așteaptă acolo, ne gândim la oamenii care ne așteaptă acolo, ne gândim la proiectele pe care trebuie să le reluăm, dar Antarctica, prin măreția ei, nu ne lasă să ne dezlipim sufletește de ea. Un cadou mai bun nici că se putea pentru comandantul nostru Daniel, care astăzi își sărbătorește ziua de naștere. Today is my 35th birthday and the nature makes me the present, the clear sky and the best place in Antarctica, in the Mer Channel. Behind us there is the famous mountain called Unatits, from the tits of beautiful Una. Numele nu este o glumă, este oficial pe toate hărțile, iar Una este o femeie reală, care a făcut parte din personalul britanic antarctic în anii 50. Suntem în canalul Lemaire, o strâmtoare de 11 km localizată între peninsula Kiev și insula But. Supranumită de unii turiști și Kodak Gap. O fi cu siguranță pentru că anume aici turiștii fac cele mai multe poze din Antarctica. Am mers să inspectăm coasta de vest a insulei unde stăm ancorați. Câțiva pași și chiar pe țărm găsim scheletul unei balene. Stă de 10 de ani aici. Dar procesul de putrefacție a început recent, de când zăpada s-a topit complet de pe țărm.
Aici, la capătul pământului, am descoperit un echilibru care cred că cea mai mare responsabilitate care are omenirea este să nu-l perturbeze. Fiecare an cad 5 cm de zăpadă care se transformă în 2 cm de gheață, care fug de pe continent și își iau drumul spre oceane. Un proces care are circa 4 milioane de ani și tot este într-o armonie, animalele, ghețarii, oceanul. Nouă ne rămâne doar să savurăm din marea creație a lui Dumnezeu sau celui de sus, cine El este. Și să ne bucurăm că facem parte din acest sistem în care dragostea, iubirea trebuie să prevaleze asupra la toate alte valori. Zăpada antarctică nu este tocmai zăpada pe care o avem acasă. Are consistența nisipului. Nu prea poți face om de zăpadă din ea. Pe insulă am găsit zăpadă colorată, roz, verde, galbenă. Praful de piatră mișcat de vânt, amestecat cu alge, de culoare albului. Cine spunea că Antarctica e doar alb-negru, e monocromă, nu e așa. Dacă observați, avem jos zăpadă verde, iarăși datorită algelor. Ceva mai departe avem zăpadă roz, ghețar străveziu și zăpadă albă. Deci sunt toate culorile curcubeului aici. Am ajuns într-un golf plin de ghețari plutitori. Casă a sute de foci. Familii întregi stau pe câte o bucată de gheață minusculă. Sunt acum în regim alimentar accelerat. Vine iarna și trebuie să reușească să mănânce suficienți pinguini ca să poată supraviețui iarna polară. Aici, în Antarctica, toți mănâncă pe toți. Focile sunt niște ființe foarte curioase. Deși sunt înotătoare foarte bune, se scufundă până la 100 de metri și pot sta până la jumătate de oră sub apă, petrec cel mai mult timp pe țărm. Вообще, среди travel-фотографов бытует такое мнение, что если ты привез одну хорошую фотографию, то твоя поездка уже удалась. Таким кадром для меня стал кадр с дроном, когда я увидел льдину, на которой отдыхали тюлени. Из корабля этого не понять, не было видно, потому что нужен был ракурс только сверху. Сама эта льдина, она имела форму сердца. И на вот этом огромном сердце ледяном отдыхали после охоты тюленей. После того, как я выложил в Инстаграме, ее переопубликовало много других сообществ. Ей заинтересовались издательства из Великобритании, она попала на страницы National Geographic. То есть кадр действительно один из самых удачных моих за всю карьеру. Drumul nostru continuă spre cel mai de sud punct al expediției. Stația științifică ucraineană Vernadsky, situată aproape de cercul polar, pe insula Galindez. Добрий вечір всім і welcome на нашу станцію. Baza poartă numele omului de știință Vladimir Vernadsky, fondatorul Academiei de Științe din Ucraina. Ultima stație la care am ajuns noi este stația Vernadsky, dar asta nu înseamnă că este ultima, după ea urmează alte stații. Noi am decis că aceasta este ultima, fiindcă drumul înapoi depindea nu doar de noi, dar și de condițiile climaterice și noi înțelegeam că vine o furtună care ar fi bine să nu ajungem în ea. Зараз нас на станції багато людей, у нас тут 12 зимівників і ще близько і 17 ще хлопців, людей, які є сезонний загін. Тотал у нас зараз 29 чоловік і півтора місяці ми зараз будемо в такому складі знаходитись тут на станції аж до квітня.
Este o bază științifică engleză, care în anii 90 a fost vândută Ucrainei cu prețul simbolic de o liră sterlină. Lira aceasta e și acum prinsă în teșgheaua barului de la etajul 2 al stației. Da, un pub adevărat în inima Antarcticii. Unicul pub, de fapt, pe aceste meleaguri. В цьому барі побувало дуже багато різних цікавих людей. В цьому році ми його перефарбували, ми його трошки підлатали, потратили дуже багато часу на його трошки реконструкцію. În bar ne așteptam să vedem Horilca, dar am găsit totuși bere și zeci de sutieni prinși cu mândrie de barman. Tradiția se trage evident de la englezi. Це було фішкою такою. Якщо баришня залишає тут бюстгальтер, ну вона получала там парочку рюмочок для випивки. Vă întrebați ce fac oamenii de știință la stațiile polare iarna? În atâtea luni de liniște și singurătate? Își caută ocupație. Такую штуку, маленькое пиано даже. Похоже? Похоже на настоящий звук. Порядок у нас такой. В субботу вот здесь у нас праздничный ужин. Повар готовит обычно все такое чуть-чуть лучше, чем обычно. Мы все одеваемся костюмы. Костюмы? Обязательно костюмы, галстуки. Супер. Сейчас у нас две девушки, они в платьях. Это помады там туда-сюда, парфюм. Не варите здесь самогон на станции? Нет, Грилка есть? Делаем, да. У нас есть два больших фризера, два больших холодильника по 10 кубических метров. Один плюс 4 для овощей и фруктов, второй минус 20 для мороженого мяса. Основное яблоки, это процентов 75 это яблоки, потому что яблоки могут сохраниться. И в этом году у нас яблоки, последние яблоки мы съели где-то в октябре. А мыши есть у вас? Нет. Слава Богу. Нет ни мышей, ни моли, ничего. И комаров? Комаров нету, конечно, тут ничего нету. Не выживает. Да, тут, конечно. Тараканов нету. La stație muncesc oameni de știință din toate domeniile. Hidrobiologi, seismologi, magnetologi. Se studiază ionosfera Pământului, activitatea magnetică, stratul de ozon și, desigur, flora și fauna marină. 4 года назад я тоже приехал на станцию. Моя задача была установить быстрее. Мы тогда начинали очередной, это был проект совместно с американцами. Мне нужно было развернуть передающую антенну, передающий комплекс. На Палмере было принято на американской станции сделать приемный комплекс. Задача заключалась в том, чтобы в Антарктике, в чистом месте, на маленьком расстоянии между передающей и приемной антенной, это порядка 60 километров, сделать излучение отсюда, прием отсюда. Но так, чтобы сигнал шел через ионосферу. Раз вот где-то месяцев 7-8 мы ничего не видим, никого не видим, никто к нам не может добраться. Когда шторма рвут мои антенны, вот это мне все, вот это, а мне приходится это восстанавливать, это все, то для меня это самый сложный момент. Вот. У меня было такое, что вот эту вот подвесную линию, вот эти вот кабеля идут, завалило. Просто вот эти вот трубы, стальные трубы диаметром 2 дюйма, толщина стенки 5 миллиметров. Было обледенение, оно упало все. Вот тут все, ну потом восстанавливать, ремонтировать, а зима, это вот как для меня это достаточно. Ну, в общем-то, это моя работа. Но здесь сейсмически спокойная зона, да? Вот эти острова? Сейсмически, да. Partea veche a stației engleze a rămas un fel de muzeu. Ce fac și ca la noi la români? Piatră, poate. Undeva greu. Ia să vedem ce papar. Ai văzut? Să vedem dacă Cine caută, găsește. Construită în 1935, prima clădire a stației Faraday a rezistat doar 10 ani, după care a fost făcută una cu pământul de un tsunami. Englezii au insistat să reconstruiască căsuța ca amintire, iar ucrainenii au grijă de ea chiar și acum, după 70 de ani. E pentru prima dată când venim într-un muzeu și nu e nimeni în muzeu. Avem cheia ascunsă, deschidem, intrăm, vizităm, vedem, cu respect, bineînțeles, și după ce vedem tot, plecăm. Ce avem aici? Fructe. Fructe în zahăr și sunt din 1962. Da, și o bibliotecă mică cu cărți din... Acum vedem.
Acum să vedem de când e cartea. Room at the Top de John Brain. Din ediție 1957. Lăsăm și noi aici o amprentă, că am fost și noi aici. Deci toți care ajung prin acest muzeu îți scriu numele și țara din care fac parte ei, așa că am scris și noi aici hashtag-ul nostru 2020. Ce să zic, cântăresc cred că vreo 5 kg. Sunt destul de greu. Scurt despre aprovizionarea cu cărbune a bazei britanice Faraday. E foarte emoționant să te atingi de istorie, să vezi istoria atât de aproape. Deci, prima inscripție, livrarea a 23 de saci de cărbune s-a făcut pe 17 ianuarie 1958 și vedem cum echipajul stației nota în fiecare lună care e consumul de cărbune. Deci prima livrare a fost făcută pe 17 ianuarie, următoarea livrare a fost făcută doar pe 21 noiembrie. Deci înțelegem că în perioada de iarnă nu au fost livrări pentru că tot era în gheață, la 10 sau chiar 100 de kilometri corabile nu se puteau apropia. Un aparat care era destinat persoanelor care au fost sunt intoxicate cu monoxid și conține oxigen. Cred că e un tub, cum vedeți, este un tub care se conecta la o butelie de oxigen și acestea sunt buteliile de oxigen posibil și pacientul îi se punea o mască și se administra oxigen pentru a scoate din starea aia de euforie și de intoxicație cu monoxid. Așa, ce avem noi aici? Niște dispozitive, niște încălțări pentru a facilita deplasarea pe zăpada înghețată. Și scriem un mesaj celor de acasă, ni dor de voi. După câteva interviuri cu oamenii de știință de aici, seara suntem invitați la sauna lor. O saună mică, electrică, deschisă doar pentru localnici și oaspeți dragi ca noi, dar construită strategic, exact lângă apa rece. Saune am mai văzut noi, dar cu acces direct la oceanul unde plutesc ghețari pentru prima dată. Такое видел только в Финляндии. Вот в Финляндии у финнов, у них сауна есть везде. У них даже есть колесо обозрения, и на котором одна из кабинок это сауна. То есть в любом гостиничном номере есть сауна. Любое какое-то развлечение у них связано, обязательно там где-то присутствует сауна. И наличие сауны на корабле мне показалось это очень классная идея. Aici puteți să vedeți și o facilitate care n-a fost prevăzută de producător, dar actualul proprietar s-a gândit că pentru navigație în zone polare este bine să ai și sauna ta. Но, к сожалению, мы не смогли ей воспользоваться, потому что все было... Мы использовали это помещение под наши грузы, все, что мы с собой взяли, завалили буквально эту сауну, возможности воспользоваться ей не было. Но нам повезло, на станции Вернадского ребята любезно согласились вот, и пустили нас к себе в гости, в сауну. În primul rând, mi se pare că e destul de răcorică. 105 grade slab de tot. Slab de tot. Mă așteptam la un 110, 120, 130. Sincer, am sperat să participăm și noi sau măcar să ne apropiem de recordul acesta de 200 de grade diferență. Dar adică să fie 200 de grade în saună și 1 grad afară. Nu, să fie un 120 aici și un 80 afară. Dar se pare că data viitoare va trebui să mai venim o dată ca să facem acest record. Energii care intră. Băieți în Antarctica! Я искупался в Южном океане благодаря наличию этой сауны, наверное, только, потому что я не представляю себе, чтобы я просто окунулся, вышел, вытерся полотенцем и оделся, пошел на корабль.
В общем, дышать я не мог, ничего делать я не мог, я еле-еле доплыл обратно до лестницы. Но сделал так 3 раза. O altă experiență inedită să ajungi în Antarctica și să faci saună cu pinguinii, că efectiv când ieșai de afară erau pinguinii și se uitau la tine așa un pic din apă, se uitau în sus. La sfârșit de expediție, aproape că pierdusem speranța că vom întâlni pinguini regali. Pentru că ei sunt pe insulele Antarcticii doar în perioada de reproducere. Savanții de la stație ne spun că pe insula de alături, de câteva zile, a venit unul. Nici o vorbă în plus. Ne echipăm și ne îmbarcăm în dinghiul nostru. Și asta e băiatul nostru. L-am găsit. Ne apropiem la 10 metri și începem a face poze. Cred că în acel moment era cel mai fotografiat pinguin din lume. 10 obiective de calibru diferit îl priveau direct în pomeții galbeni. O creatură foarte frumoasă. Cel mai mult m-a impresionat pinguinul regal prin dimensiunile lui. Este dublu ca pinguinii Ghentu, care i-am văzut anterior la mai multe stații sau la mai multe locații pe care le-am vizitat. Are o statură regească și emană aere de aristocrat, fiind un pinguin mai diferit. Peste ceva timp ne cheamă stația ucraineană. Să vezi chestie, unul dintre biologii lor, proaspăt întors de pe insulă alăturată, e născut în Basarabia, la Bălți. Și în jumătate de oră vine cu un dinghi acest bărbat, de vreo 2 metri înălțime, înalt, un slav tipic, și el zice: băieți, eu sunt născut în Bălți. Și am trăit până la 6 sau până la 8 ani am trăit în Bălți, după care am plecat în Ucraina, în Harkov, că s-au schimbat locul de trai părinții, dar au zis că eu în fiecare an, o dată pe an, vin în Republica Moldova, fiindcă am bunici acolo, vine la Paștele Blajinilor vine. Și au zis că eu știu toată care este treaba și îți dai seama că te afli pur și simplu în altă parte a universului și găsești pe cineva care știe care e toate din părțile tale. А у меня в Рыжканах бабушка и дедушка жили. Bunicii lui Alexandru sunt dintre același oraș de unde s-a născut și eu. Și uite cât e de mare lumea și într același timp e foarte și foarte mic. Și aici, la capăt de pământ, dăm de moldoveni. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Scurământă. Teorie probabilității cât îți dă o situație, ca așa o combinație, că de fapt el venise cu 2 zile mai devreme ca noi și urma să stea nu mult timp acolo. Și probabilitatea că să ajungem noi la stație, deci în primul rând moldoveni în Antarctida, 2 la stația Vernatski, 3 să fie și ăsta în timpul ăsta acolo, 4 să-i zică șeful stației lui ăsta, că uite că au fost niște din părțile tale cineva și ăsta știe, că deci aceasta e unul la un, nu știu, 1 milion posibilitate de așa ceva. Și spunem un mulțumesc. Drum bun, băieți! Că leopardul de mare vrea să mă mănânce totuși. Plecăm din Antarctica spre casă. Cu sacrificii!